Hei, salutare tuturor! Bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube! Astăzi îmi face un Q&A pentru că nu m-am făcut de foarte mult timp și am zis de ce nu să mai facem. Aolo, cum vedeți, sughit! Să nu uitați să apăsați butonul de like, de subscribe, de share ca să vedeți și prietenii voștri și de clopoțel ca să fiți primii care vizionează videoclipurile mele. Deci, haideți să începem cu prima întrebare. Am aici 8 întrebări. Prima întrebare. Care este pusă de foarte mulți dintre voi? Ai iubit? Nu. Am mai răspuns la această întrebare. Nu îmi fac iubiți la această vârstă pentru că nu este o vârstă potrivită. Câți ani ai? Această întrebare este pentru cei noi pe canalul meu de YouTube. Am 9 ani. Care este culoarea ta preferată? Ei bine, cei care mă urmăresc de mai mult timp știu 100%, dar cei care sunteți mai noi, culoarea mea preferată este verde. Dacă vă place și vouă culoarea verde, măcar puțin, să dați acolo pe click pe butonul de like. Cât a patra întrebare? Câte animale de companie ai? Am doar unul, care este un cățel. Este un cățel foarte jucăuș, foarte deștept și foarte ascultător. Numele lui este Thor, este foarte simpatic, foarte jucăuș și o să vă zic și rasa lui. Este un labrador cu un hamstaff. Este foarte prietenos cu copiii, atât și cu adulții. Dar dacă el simte că e un om rău, imediat scoate coții la el, pe bune, chiar nu glumesc, încă nu l-am văzut, dar știu că asta face dacă este un om rău. Se rătește așa, se transformă, dar oricum, dacă ești o persoană bună și iubești animalele, dai și tu acolo un like și pentru Thor, da? Da. Câte cărți ai? Aolo, câte cărți am! Am uitat să vă arăt în videoclipul toate cărțile mele, în colecția mea de cărți. Am uitat să vă arăt cartea Harry Potter. Ok, în fine. Nu știu câte cărți am, știu că am o grămadă, dar nu știu câte am. Dar uitați-vă acolo la videoclip. Linkul îl găsiți în descriere la acest videoclip. Filmuleț. A șasea întrebare, unde stai, la curte sau la bloc? Stau la curte, stau în București, la curte, pentru că am stat la bloc o grămadă de ani, dar nu prea mai mi-a plăcut, îmi doream un cățeluș, dar aveam la bloc un iepuraș super simpatic și acum nu mai l-am. Nu, n-am murit, să nu credeți că am murit, că nu-mi place să crede asta nimeni. A murit. Îl iubeam foarte mult, dar din păcate el avea nevoie de o fată, de o iepuroaică, să spunem așa, să se îndrăgostească și el. Știți despre ce vorbesc, nu mai vă povestesc, că știți voi, da? Știți? Știți? Dacă și un bebeluș. În fine, și noi, unchiul meu, fără să știu, i-a adus în dar pentru mine, el nu știa că are nevoie, o iepuroaică, Puffy fiind, deci cățelușul, Puffy al meu era, iepurașul meu era tătica. Așa era rasa lui, așa rămânea. Iar Bella, așa i-am pus eu numele, Bella, a iepuraica are mai, atât era. Gândiți-vă, atâta iepuraica, atâta iepurașul. Nu se potriveau, așa că i-am dus la curte. Dar tot nu și-a găsit, i-a mai luat câteva iepurași, dar nu s-a potrivit, așa că i-am dat unui om care avea o grămadă de iepurași. Și acum a venit domnul ăla pe la noi și ne-a spus că este foarte bine, Puffy a făcut puiuți și se simte foarte bine. Și-a găsit și o fetiță, o soție și da. Ok, trecem la următoarea întrebare. Păr lung sau păr scurt? Păr lung. Eu am avut o perioadă dacă îmi puneai
acum câteva luni, cred, da, în 2019, dacă îmi puneai chiar și aici, în coadă, jos, eu aveam părul cam atâta. În câteva luni, da, să știți bine, mie îmi crește foarte repede părul. În câteva luni a devenit atâta. M-am mirat super mult, dar când m-a tuns mami atât de scurt, eu nu știam, adică m-a tuns, eu aveam părul până aici, da? Și l-aveam până aici. Și am început să plâng, dar nu în salon, nu, ci acasă am început să plâng. Părul meu lung! Eu aceste două șuvițe nu le aveam. Eu am acum părul tuns în scară. Ok. Deci, păr lung. Și ultima întrebare a 8-a, câți prieteni ai? Aolo! Știți câți prieteni am? Am 7600 de prieteni! Abonații am și toți abonații mei care mă urmăresc și mă apreciază mult. Vă apreciez și eu pe voi. Sunteți prietenii mei cei mai buni, ok? Voi sunteți cei mai buni prieteni ai mei. Dar nu fix 7600. Mai am câțiva prieteni, câțiva prieteni. Mai avem câțiva prieteni și câțiva prieteni, dar ăia nu se socotesc în acest videoclip, se socotesc doar voi, da? Vă iubesc mult! Cam acesta a fost videoclipul, să nu uitați să apăsați butonul de like, de subscribe, de share, ca să vadă și prietenii voștri de sus... Repetăm! Să nu uitați să apăsați butonul de like, de subscribe, de clopoțel ca să fiți primii care vizionează videoclipurile mele și de share ca să vadă și prietenii voștri ceea ce postez. Vă iubesc mult! Dacă vreți să deveniți prietenii mei, trebuie să apăsați butonul neapărat de subscribe. Vă pup mult!